Uite pe ce-ți cheltui tu bani, da? Niște folii care nici măcar nu-ți protejează telefonul. Dar fii atent. La sfârșit facem același test cu folia de la FX. Pur și simplu igienizezi telefonul înainte, da? Pui kitul pe deasupra, tragi de folia asta ușor, lejer, simplu și cu presiune de aici de jos. Poți să-l lași după aia pe masă și cu ăsta vii încetișor pe mijloc, da? Nu-l grăbești. Îi dai încet. Când ai ajuns aici sus, te duci stânga și dreapta și dezlipești folia asta de aici. Ai îndepărtat acum kitul ăsta și cu cârpulița asta vii, uite așa, încetișor pe margine. Bun. Hai să vedem și rezultatul. Ia verifică tu. Vreau să-mi spui dacă are vreo bulă sau ceva de genul. Lasă-mă să mă uit și eu rapid. Uite, am o bulă micuță aici pe care o elimin. Uite așa. Gata. Vreau să vezi dacă e aliniată perfect sau dacă are vreo bulă. Îți spune de pe acum că nu are absolut nimic. Și folia are în felul următor. Efect oleofob, da? Rezistentă la zgrieturi. Efectul hidrofob. Da? Și eu nu îți zic acum, nu mai bine intri pe fx.ro și îți comanzi și tu o folie care îți protejează telefonul?